necesar pentru închiderea depozitului. Eu nu vă pot spune cât costă, dar ăștia se alocă în funcție, în urma unui deviz de lucrări, pe Așa. etape, pe Deci, în faze. momentul ăsta, practic, acum, sigur că nu trebuie să spunem că nu stăpâniți noastră, nici l-am chemat pe cei care se ocupă de programul ăsta, care sunt la Consiliul Județean. Ei sunt Este la manageri. curtea Consiliului Județean. Da, sunt în curtea Consiliului Județean și probabil că ei știu mai bine cum se produc lucrurile astea. Dar acum, dacă tot e deadline-ul ăsta și tot trebuie închis în 16, nu o faceți pe banii dumneavoastră, trebuie să faceți lucrările, Uniunea Europeană, Comisia Europeană, programul ăsta finanțează. Să nu uităm că și lucrurile comunitățile nu sunt chiar locale atât de au un triste. aport financiar, totuși. Și primăriile, dar nu mare. Asta e important. Cea mai mare parte e sursă externă. Deci, vedeți, lucrurile sunt mai ușoare. Mi-ați spus la un moment dat că zâmbesc. Zâmbeam pentru că așa ceva nu se mai poate întâmpla, un incendiu de asemenea proporție la groapa de gunoi. Incendiile care au fost la groapa de gunoi și au durat 3 zile, 4 zile, 5 zile, o săptămână, 2, 3. 3 săptămâni. Au durat pentru că nu s-a putut interveni la ele. Să te duci cu pompierii, să nu poți interveni din cauza unei linii electrice aeriene, normal că conduce la această situație neplăcută, încât nu se poate stăpâni incendiul. Fiind eliminată acea linie electrică de acolo, s-a putut interveni și imediat, în două zile, n-am firicel de fum, n-am mai ieșit acolo. A fost scurtă problema. Deci mă îndoiesc că de aici încolo se poate întâmpla un incendiu de proporții care să ne sperie pe toată biserica sau... Păi nu, că nu se mai întâmplă acum, că o închideți. Eu iau de bun bună ce a spus dumneavoastră în această emisiune și cred din suflet că o închideți. Și dacă aruncă cineva un chibrit acum, acolo se poate interveni rapid, în condiții bune. Nu mai sunt populații nomade în zonă, cu case, cu... N-a mai fost de mult. Nu se poate întâmpla un incendiu așa acum, pentru că nu mai poate lua proporții. Un incendiu izbucnit la o groapă de gunoi, dacă se poate interveni la el, în două ceasuri la extinție. Bun. Haideți să tragem linie, să adunăm și să tragem concluziile acestei emisiuni, pentru că m-au anunțat colegii că mai avem 5 minute. Emisiunea se numea În aer cu groapa de gunoi. E în aer în sensul că... E mai mult pe sol decât E mai aer. Mult pe sol, așa spuneți dumneavoastră. Deci există o prevedere de închidere conform tratatului de aderare cu Uniunea Europeană. În 16 iulie trebuie începute procedurile de sigilare. Nu, nu de sigilare. Nu? Trebuie, de ce? Deci, nu, deci există, nu se mai depozitează din 16 iulie, există obligativitate de da? Sistarea depozitării. Deci din 17 iulie nu se mai depozitează. Exact. În groapa de gunoi a Bistriței, vorbesc de Codrișor, nu știm ce se va întâmpla cu cealaltă groapă de gunoi a municipalității. Vom sta atenți să vedem ce se întâmplă și acolo și avem promisiunile ferme a domnului viceprimar. Eu sper să obținem anumite aprobări, că... să mai depozităm în continuare până la deschiderea noului depozit ecologic. Să vedem dacă vom obține sau nu vom obține o derogare de la ceea ce în caz contrar, scrie această hârtie. Întrebăm pe tovarășii din Beclean. Este directorul în caz contrar, întrebăm și vecinii din alte județe și mai vedem ce e de făcut. Dar cineva tot trebuie tras la răspundere, nu-i așa, domnule Avram? Nu se poate ca primăria, o primărie atât de mare, ca primăria Bistrița, să afle cu două săptămâni înainte că nu mai are voie să depoziteze în groapa de gunoi. Într-adevăr, o situație neplăcută care mie mi-a creat multe probleme și îmi creează multe probleme în rezolvarea acestei probleme, dar o vom gestiona. Vom avea grijă să ne conformăm la ce ne pretind autoritățile și vom face ce trebuie. Nu cred că nu vom putea gestiona această problemă. O vom gestiona, să știți. Domnule Borș, ne întâlnim peste o lună, să-mi spuneți întâlnim ce se întâmplă cu rampa voastră. Bistriței și celelalte rampe din județ. Deci nu are ce să se întâmple în afară de ceea ce prevede legea. Adică nu se mai depozitează. Exact. Atât la Bistrița, cât și în celelalte și 133 de depozite rurale. Și că n-ați încercat dumneavoastră să mai... Eu vorbesc de mai, partea legală. Da, nu că n-ați încercat să fiți, să aveți față umană, dar ne privește Uniunea Europeană și riscăm sancțiuni dure, 200.000 de euro pe zi, care se pot repartiza administrațiilor locale, nu știu dacă legea românească o permite, eu mă îndoiesc că o permite. Vedem ce o să se întâmple, e într-adevăr o surpriză că trebuie închisă o groapă de gunoi și administrația locală nu știe și Agenția de Protecție a Mediului are un cuvânt greu de spus aici. Cineva oricum ar trebui să fie tras de urechi că nu și-a făcut treaba. Avem o întrebare pentru domnul Avram. De ce nu se pot plăti? Mi-a venit din regie, eu o citesc cum am primit-o. De ce nu se pot plăti penalizările eșalonat de către firme la primărie? Cunoaște subiectul? Este o problemă a administrației financiare. Deci
La penalități se referă la eșalonat. Pentru că sunt penalități. Celelalte datorii se pot plăti eșalonat. Ți-ați auzit, stimată telespectator? Trebuia să intrați în direct să ne spuneți. Poate că mai acceptam și această întrebare așa pe final. Deci punctăm din 17 iulie, nu se mai depozitează în câteva depozite de menajere din județul Bistrița-Năsăud. Și în foarte multe din țara românească. Și în foarte multe din țara românească, dar pentru că trăim în Bistrița-Năsăud, ne interesează în mod deosebit ce se întâmplă în județul nostru și mai ales în municipiu. Nici la groapa de gunoi a Bistriței nu se depozitează teoretic din 17 iulie. Ce se va întâmpla, vom urmări. Așteptăm cu interes mâna de ajutor a vecinilor din alte județe și din Beclean. Sperăm să nu ne atingă la buzunar pe fiecare dintre noi, pe contribuabil, toată această poveste. Și sperăm că să găsiți și vinovații, pentru că suntem totuși în Uniunea Europeană și aceste scurt circuite între instituții, pe mine și pe alții, eu, ne pun pe gânduri, nu? Vorbe, eu am lucrat mult în sistemul gospodării comunală, mai precis în salubritate. M-am bucurat atât de mult în momentul în care am aflat că a fost aprobat acest proiect pentru groapa ecologică și am crezut că rezolvăm odată pentru totdeauna această problemă neplăcută a rezidurilor menajere, nu numai în Bistrița, ci și în județ. Din păcate, ca la noi la români, sunt termene prorogate, termene care se prelungesc întotdeauna și termene care depășesc câteodată situația normalului. Aceasta este o situație depășită a normalului, zic eu, pentru că mă pune pe mine în fața faptului împlinit. Eu, care știam că am termen de depozitare până la 31.12.2009, îmi vine hârtia care îmi spune că s-a modificat, că a fost o eroare materială. Neplăcută situație. Mă științează că a fost o eroare materială. Și de neînțeles. Și îmi dă de între instituțiile serioase ale statului. Să-mi iei 6 luni din acest termen, vă dați seama că m-a pus undeva pe gânduri și îmi dă de lucru. Mai este o problemă, deci această societate Codrișor SRL, când a predat primăriei Bisa, avea acest act, nu știu de ce nu a pus-o la dispoziția primăriei, care practic trebuia să comunice, sigur că era probabil și un punct de negociere între administrația locală și această societate. Domnule Avram. Dacă s-a fost pus la dispoziție, n-am știut de el. Așa cum eu am transmis hotărârea Consiliului Local înspre Agenția de Protecție a Mediului, e adevărat că spune Borș că a fost un element de negociere între... Nu mie personal, primărie, instituție. Că ajungea la mine în mod precis. În mod precis ajungea la mine această hârtie dacă era trimisă instituție. N-a fost trimisă datorită relației mele dintre mine și domnul director, că am luat legătura telefonic între noi. N-aș vrea să fiu cinică și să spun și grație presei de data asta, nu știu cu ce v-a ajutat asta. Bun, mulțumesc domnilor. Să sperăm că e cu final optimist această poveste. Așteptăm cu interes să se întâmple ceva bun și nici să nu ajungă primăria Bistrița în situația de a fi amendată pentru că plătește buzunarul contribuabilului, cum o fi acela. Sperăm să se rezolve această problemă, să nu mai apară sincope de genul ăsta, pentru că ne facem de râs. Suntem în 2009 și țara Uniunii Europene. În speranța că nu vom mai avea surprize în legătură cu acest subiect în continuare, doamnelor și domnilor, ne revedem marți cu un subiect la fel de interesant. Medităm la această poveste cu în aer cu groapa de gunoi și așteptăm cu mult interes deschiderea acelui depozit ecologic, la care județul, în ceea ce privește acest depozit ecologic, județul Bistrița-Năsăud s-a mișcat totuși bine, e fruntaș, e primul care a obținut o finanțare europeană pe un program operațional pe această zonă, așa că așteptăm cu interes ca lucrurile să deruleze bine în zona asta și suntem cu ochii pe Consiliul Județean care gestionează toată această poveste. Mulțumesc domnilor încă o dată, doamnelor și domnilor, ne revedem și reauzim marți. Toate bune până atunci!